De Ziua Națională a României, Biserica din Peciu Nou a fost iluminată în spiritul sărbătorilor de iarnă. La eveniment a fost prezent și deputatul pe Colegiul 10 DETA din partea USL, Gheorghe Ciobanu, care promisese în urmă cu o lună că va sprijini înfăptuirea acțiunii de iluminat arhitectural și peisagistic al Bisericii din Peciu. Pentru că credința în Dumnezeu este elementul care ne leagă, care ne face să fim mai buni, mai toleranți, mai solidari. De aici și sprijinul meu pentru biserică, pentru bisericile din Colegiul 10 DETA, pe care le reprezint în Parlamentul României, și în mod special legătura mea de suflet pe care am avut-o cu Peciu. De aceea mă bucur că împreună cu domnul primar Nelu Fărcăloc, cu Consiliul Local, am reușit să sfințim biserica și promisiunea pe care am făcut-o în urmă cu o lună de zile, cam aproximativ o lună și ceva, de a realiza prin efortul propriu iluminatul peisagistic și arhitectural al acestei minunate biserici. Gheorghe Ciobanu a mai adăugat că nu o să se oprească aici. Deputatul a declarat că va sprijini în continuare astfel de activități și că dorește ca la Biserica din Peciu Nou să fie finalizate și picturile.